smile without a reason why. Love as if you were a child. Smile no matter what they tell you. Don't listen to a word they say, 'cause life is beautiful that way. Tears, a tidal wave of tears. Light that slowly disappears. Wait before you close the curtain. There's still another game to play, and life is beautiful that way. From before, now that you're out there on your own, remember what is real and what we dream is love alone. Keep the laughter in your eyes. Soon your long-awaited beautiful that way. Deci ne bucurăm să vă avem ca oaspeți în municipiul Bistrița în astfel de momente când orașul nostru marchează prin acțiuni culturale un fapt istoric de care n-am dorit, dar trebuie să ne aducem aminte. Este vorba de partea Holocaustului și anume deportarea evreilor din județul Bistrița Năsău în lagărele de exterminare de la Auschwitz și Birkenau. Municipiul Bistrița, de-a lungul istoriei, s-a dovedit o rețetă europeană de succes în care etniile, diferitele culturi au reușit să conviețuiască și să creeze un spirit bistrițean, un spirit aparte, în care multiculturalismul, multilingvismul, multiconfesionalismul nu a fost o piedică. Without a reason why. Love as if you were a child. Smile no matter what they tell you. Don't listen to a word they say, 'cause life is beautiful that way. Tears, a tidal wave of tears. Light that slowly disappears. Wait before you close the curtain. There's still another game to play, and life is beautiful that way. From before, now
dream is love alone. Keep the laughter in your eyes. Soon your long-awaited prize will forget about our sorrow and think about a brighter day. Cause life is beautiful that way. There's still another game to play, and life is beautiful that way.
Bună dimineața, onorate doamne! Bună dimineața, domnilor participanți la această ceremonie! Bună dimineața, autorităților prezente, pentru care vă mulțumim! În spiritul disciplinii feroviare, la ora 10 fix, începem ceremonia care va marca 70 de ani de la dezastru populației evreiești din Bistrița. Este ultima ceremonie din cele 11 care au fost făcute cu depunere de plăci în Transilvania de Nord. Și aici încheiem acest periplu care a fost dedicat momentului greu al Holocaustului din Transilvania. Vă rog să-mi permiteți să invit la microfon pe domnul director al regionalii de Carle Ferată Cluj, domnul inginer Mateaș Dumitru. Bună ziua! În lunile mai și iunie 1944, din stația CFR Bistrița și din alte 10 stații de cale ferată din nordul Transilvaniei, au fost deportați mii de evrei în lagărele de concentrare de la Auschwitz și Birkenau. În cadrul acțiunii inițiate de Institutul Elie Wiesel din București, în colaborare cu Ministerul Transporturilor, privind comemorarea 70 de ani de la deportarea evreilor în lagărele de exterminare, în calitate de gazdă, doresc un bun venit tuturor participanților la această comemorare. Vă mulțumesc foarte mult, domnule prefect. Vă rog să ne faceți onoarea ca împreună cu domnul director general Alexandru Florian de la Institutul Național Elie Wiesel în București și împreună cu domnul director al regionalii de cale ferată să dezvelim placa comemorativă. Vă rog. Vă mulțumesc foarte mult și v-aș ruga să ne ridicăm în picioare, să păstrăm un moment de reculegere. 131.639 de evrei, bărbați, femei și copii din Transilvania de Nord, aflată sub ocupație fascistă a regimului Horthy, au fost deportați de către jandarmeria hortistă și predați autorităților naziste. Aproape toți au fost exterminați. Din gara Bistrița au fost deportați în zilele de 2 și 6 iunie 5.981 de evrei. Fie ca memoria acestei tragedii să rămână vie, ca un avertisment pentru generațiile viitoare. Vă mulțumesc, doamnă Sărătuna. Vă rugăm cu multă atenție să ascultăm un moment religios. Vă rog să poftiți. In mulher rahamim
שייכם במרואימים המצאים וניחונו כנור קווי השכינו במעלויס כנדו אישים את היועריהם כזו ירו רוקי המזרים עשה נשמעי אז אחיני בני ישראל שנהרגי ושנשקודי על ידי עליונרים עם השמי וזכרוי עם מפטריאס נשרם על קדיש אז השם ישלחם לילומם באוויר שכל הכל הקודש הזה מספללים בדניאס נשמוסם בגן עדן תהיה ימני חוסו לוחיין בנו רחמים יסתירם בסייסר כנופף לילומים ביצרויר ביצרויר ביצרוי לחיים אס נשמוסם ואדוני כהן דומם אדוני נחלוסם ויוניגים בשולם ארשיש גבוי סם ונאמר אומן a demonstrat faptul că viața poate triumfa chiar în cazul în care s-a dorit exterminarea totală a unor oameni. Comunitatea noastră la ora actuală numără 19 oameni, dar sperăm să ducem mai departe gloria evreimii bistrițene. Vă mulțumesc! Vă mulțumesc, domnule președinte! Păziți nemiloși de jandarmeria hortistă, care la orice mișcare trăgea, la orice mișcare lovea, ei au fost aduși și îmbarcați, eșalonat, pentru că trenurile respective nu aveau prea mare prioritate. Prioritatea avea armata germană pentru frontul 2 ucrainian. Și m-am gândit și am gândit totuși, dacă o fi adevărată, pentru că din acești oameni care au fost pe deal, din acești oameni care au fost înmormântați acolo, duși după deal pentru că au murit din cauza foamei, din cauza căldurii, din cauza... Vă dați seama, fără apă, fără nimic, care o fi numărul real. Pentru că o mare parte din cei din vagoanele de cale ferată cu care au fost transportați la Auschwitz, n-a existat gară principală de oprire să nu dea jos cadavre. Să nu dea jos aceste cadavre și să fie, eu știu, o groapă comună undeva aruncate, fără niciun fel de ceremonial de mormântare. Dar cineva o fi numărat acești oameni care au fost lăsați pe aici, pe acolo și chiar pe dealul ăla unde sunt aproape 240 de morminte posibile și poate istoricii și arheologii vor spune ceva odată. De aceea numărul, și sunt convins că numărul lor de aici a fost din județ și din comunele învecinate, a fost mult, mult prea mare față de această cifră. Aș ruga să invit la acest microfon pe domnul vicepreședinte al Federației Comunităților Evreiești în România să poftească la microfon și să ne spună câteva cuvinte. Aveți-o. Vreau să mulțumesc tuturor participanților care ne-ați onorat cu prezența noastră la inaugurarea acestei plăci comemorative. Și aș vrea în primul rând să mulțumesc Institutului Wiesel, care a avut inițiativa
punerii acestor plăci comemorative la împlinirea a 70 de ani de la deportarea evreilor din Ardealul de Nord. De asemenea, vreau să mulțumesc Guvernului României și o să mă scuzați că nu dau nume, prefecturii, primăriei, Ministerului de Interne, tuturor organelor locale care au contribuit, căilor ferate, Ministerului Transportului, toți cei care au contribuit la realizarea acestei inițiative după 70 de ani de la producerea dramei respective. În cursul zilei de astăzi vom avea mai multe acțiuni, inclusiv la groapa comună, la locul unde au fost ținuți circa două luni evrei din localitatea dumneavoastră. Vreau numai să vă precizez că singurii care au avut parte de o groapă, cât de cât, chiar dacă e comună, sunt cei care o să-i vedem pe dealul din zona stațiunii Pomicole. Restul, toți foștii dumneavoastră concetățeni, au ajuns îngrășăminte, deci cenușa era ambalată în saci. Am fost acum 3 ani la Auschwitz și mi s-a prezentat această treabă. Orice om, cât de cât normal, dacă se poate numi normal, să arzi niște oameni și să... Probabil că toți am gândit că cenușa aia ajungea undeva într-o groapă sau a circulat un moment dat o variantă că cenușa era aruncată nu știu ce rău. Nu. Era împachetată în saci. Sacii se trimiteau gratis pentru agricultorii din Germania și se vindea la agricultorii din Polonia. Deci, foștii noastre concetățeni au ajuns, de fapt, îngrășăminte naturale în aceste două locuri. V-am spus asta ca să știți până unde poate să ducă nebunia unui om și a unui grup de oameni care au declanșat această tragedie unică care s-a numit și se numește Holocaust, distrugerea, dorința de a distruge un întreg popor. Și am să vă mai spun că dacă au murit 6 milioane de evrei, au fost uciși de fapt, 6 milioane de evrei în cel de-al doilea război mondial, au murit 60 de milioane de oameni din ambele tabere, din Europa și nu numai din Europa, cu consecințe dramatice asupra evoluției situației și din Germania și din alte țări. Vom discuta mai multe după amiază la sinagogă, unde se va expune mai detailat aceste lucruri. Încă o dată să-i odihnească Dumnezeu pe cei care au murit și să sperăm că va fi pace în lume, pace în România, pace în Europa. Și închei cu tradiționala urare evrească, Shalom, pace. Vă mulțumesc. Să organizăm acțiuni de comemorare a celor 70 de ani de la deportarea evreilor din județul Bistrița Năsăud. A apărut și această inițiativă a Institutului Elie Wiesel împreună cu Ministerul Transporturilor prin Societatea Națională de Căi Ferate de a dezveli plăci comemorative în gările din nordul Ardealului, de unde au fost trimiși în lagăre morții sute de mii de evrei. Vreau să aduc un cuvânt de mulțumire și de apreciere pentru acest gest, care vine să completeze un program mai vast pe care l-am conceput pentru aceste zile, inclusiv dezvelirea unui monument închinat împlinirea 70 de ani de la deportare, monument care este realizat și finanțat de Consiliul Județean Bistrița Năsăud, lucru pentru care vă mulțumesc, domnule președinte Radu Moldovan. Cifrele, dacă le luăm doar la modul
publicistic, apar ca cifre statistice, 6 milioane de evrei. Este o cifră, 130 de milioane de evrei din Ardealul de Nord. O cifră statistică, 6 milioane de evrei din județul Bistrița-Năsăud. Dar fiecare din aceste milioane sau sute de mii sau zeci de mii au însemnat vecinii noștri sau copiii cu care s-au jucat copiii noștri, care au fost adunați în decurs de câteva zile și apoi trimis la moarte. În Europa și în România și în Bistrița mileniului 3, a secolului 21, mi se pare imposibil să se întâmple așa ceva. Mi se pare chiar imposibil. Nu ne vine să credem că a fost posibil să se întâmple așa ceva. Dar lucrurile sunt reale. Mai există, din fericire, urmași sau supraviețuitori în momentelor respective, care se atestă prin exemplul lor, prin prezența lor, că istoria, că omenirea a derapat de-a lungul istoriei. A avut derapaje, pentru că nu poți să spui altceva despre o lichidare în masa unui popor, decât un derapaj la scară istorică, la care au contribuit nu numai Hitler și cei câțiva de lângă el. Aici, la noi, în Arealul de Nord, discutăm de un regim hortist, care a avut instrumentele lui, inclusiv la Bistrița. Trebuie să spunem lucrul acesta clar și limpede, ca fiii noștri, urmașii noștri, să știe că s-a întâmplat, că există posibilitatea ca rațiunea să doarmă și să apară moști. Nu este exclus nici în viitor. Noi spunem că societatea noastră garantează apartenența noastră la Uniunea Europeană, la NATO, ne dă asigurarea că nu se vor întâmpla derapaje. Dar atunci când discuți despre oameni, absolut orice este posibil. Îmi exprim regretul și compasiunea față de ceea ce s-a întâmplat evreilor din județul Bistrița-Năsăud în numele cetățenilor actuali ai Bistriței pe care îi reprezint. Am arătat în repetate rânduri că anul 1944, din punct de vedere demografic, a fost catastrofal pentru Bistrița. După deportarea evreilor din iunie 44, a urmat exodul sașilor din septembrie 44 și apoi deportarea românilor în Siberia și în alte lagăre din Uniunea Sovietică, tot în același an a început această deportare. Am pierdut foarte mulți cetățeni, dar am pierdut o parte a istoriei noastre cu aceste catastrofe demografice. Bistrița, de-a lungul istoriei, a fost un exemplu de Europa, undeva la poarta de răsărit a Europei. Pentru că aici au trăit în armonie sașii cu maghiarii, cu evreii, cu românii, cu armenii, cu țiganii și trăim în continuare, fără a avea probleme deosebite. Niciodată aici nu au fost conflicte etnice care să însemne ceva la scară de oraș. Am conviețuit în pace și am știut să luăm unii de la alții ceea ce este mai bun și ne-am completat viața prin ceea ce civilizația evreilor, a maghiarilor, a sașilor au făcut. Evreii ne-au lăsat în municipiul Bistrița, în afară de clădiri de patrimoniu, printre care, bineînțeles, sinagoga este de menționat în primul rând, transformată într-un excelent centru cultural actual modern, lucru pentru care vreau să-i mulțumesc domnului doctor Gabriel Țărmure, dacă este undeva pe aici, pentru că el este artizanul a ceea ce s-a întâmplat cu sinagoga din Bistrița. Dar evreii ne-au influențat și altfel viața în bine, prin arta, prin cultura lor, prin nivelul de civilizație care l-au asigurat, completând un oraș care s-a dorit și se dorește în continuare multilingvistic, multietnic, multiconfesional. Mulțumesc tuturor celor care ați făcut eforturi pentru a participa la aceste momente și pentru a depune o lacrimă în memoria celor uciși în urmă cu 70 de ani. Shalom! Reprezentanți ai comunității evreiești, onorată asistență, mai întâi mulțumesc pentru invitația de a participa astăzi la această comemorare. 70 de ani
de la începutul atrocităților și nenorocirilor care s-au așezat peste comunitatea evrească din Bistrița. Domnului Fredi i-a mai spus când am participat la asemenea ocazii, eu m-am născut la doar câțiva kilometri de comuna Cămăraș, lângă Sărmaș, și aveam, cred că, 13-14 ani când profesorul de istorie ne-a încolonat pe toți elevii și ne-a dus să vedem groapa comună de la Cămăraș. Și apoi au apărut lucrurile și în manuscrisul doctorului Mora, prin anii 80, când ne spuneau așa că după ce s-a terminat cu mitralieratul evreilor, alții au murit, alții nu, a doua zi feciorii din comuna Cămăraș se ascundeau la poalele pădurii și auzeau încă strigătele și vaetele oamenilor care au căzut morți sau n-au murit în acea groapă. Atunci am trăit așa primul meu sentiment, deci nu știam nimic până la acea vârstă despre ce s-a întâmplat. Pentru că am trăit în acel mediu și n-aveam drum să știu. Apoi am aflat ce s-a întâmplat la Bistrița când pe dealul Dumitrei au fost adunați, organizați, dacă se poate spune așa, și pregătiți pentru a urca în trenuri și de aici, din acest loc, să plece spre Auschwitz, spre Birkenau. Cei mai mulți sau aproape toți, nemai întorcându-se în Bistrița, unde au lăsat case goale, prieteni sau familii, parte de familie îndoliate. De multe ori suntem tentați să punem toate aceste necazuri și atrocități pe seama gândirii inumane a unui om, a unei gândiri retardate. Dar istoricii și noi credem că vina este mult mai mult, să poate împărți mai mult decât asupra unui om și că mare parte din comunitatea mondială poartă o vină pentru gestul impasibil, pentru gestul de indiferență față de lucrurile care avansau în acel sens. Aceasta s-a întâmplat în al doilea război mondial în lume. Sigur că ce se întâmplă astăzi aici este un gest de pioșenie, de recunoaștere a atrocităților și a necazurilor care s-au bătut asupra comunității evreiești și în același timp de recâștigare a unei doze de umanitate, dacă am putea spune așa, pe care atunci am pierdut-o, mulți. Eu mă bucur pentru acest gest și felicit Institutul Elie Wiesel și reprezentanții săi pentru inițiativă și conducerea regionalei sau regionalelor care s-au preocupat și au pus umărul la această comemorare. Și nu în cele din urmă aș vrea să fac și eu o trimitere, așa cum făcea și primarul Bistriței, spre ceea ce vedem că se întâmplă astăzi în jurul nostru, când există o tendință de a reapărea pe scena politică a unor formații care gândesc sau se apropie cu gândirea de intoleranță, de nepermisivitate sau agresiune în raport cu unele națiuni sau cu unele categorii de oameni dintr-o țară. Este un semnal de alarmă pe care noi toți trebuie să-l prezentăm contemporanilor noștri, să-l facem cunoscut și mai ales copiilor noștri care au sarcina să nu permită niciodată să se mai întâmple fapte și lucruri nesăbuite de a-ți lua tatăl, de a-ți lua mama, sora de lângă tine, de a-l ucide în chip mișelesc, fără
nicio responsabilitate și fără să pese de sufletul acelui om. Nutrez speranța că atât timp cât vom gândi pozitiv, când vom fi toleranți, permisivi cu toți contemporanii noștri, cu toți locuitorii, vom putea trăi bine, corect, în societate și toți împreună să facem ca lucrurile să meargă înainte în interesul societăților noastre. Vă mulțumim încă o dată, stimați reprezentanți, pentru gestul de a fi astăzi aici și noi suntem bucuroși că putem face cât mai putem să facem și ce putem să facem ca să ștergem urmele acestor lucruri inferne care s-au întâmplat. Vă doresc o zi bună în continuare. Dragi supraviețuitori sau urmași ai victimelor Holocaustului, dragi locuitori ai orașului Bistrița, aveți o gară nouă. Astăzi această gară a intrat în istorie. Placa memorială pe care Guvernul României prin Institutul Elie Wiesel, în parteneriat cu Ministerul Transporturilor, a dezvelit-o astăzi în orașul dumneavoastră, are multiple semnificații. Destinul evreilor din Europa în anii 40 ai secolului trecut a fost unul singur: exterminarea. El a fost decis, cum bine a spus domnul prefect, nu de oameni bolnavi mental, de oameni irresponsabili, ci de sisteme politice totalitare pentru care ființa umană nu reprezenta nimic. Germania nazistă, Ungaria regimului lui Horthy, Italia lui Mussolini, România lui Ion Antonescu. Soarta a fost aceeași, lucrurile s-au întâmplat în etape. În timp ce în România, în primăvara lui 44, cei care au supraviețuit, evreii care au supraviețuit deportării în Transnistria, din ordinul mareșalului Antonescu, se întorceau în vechiul regat, în Ungaria, în Ardealul de Nord și Maramureș, teritorii care din 1940 august au fost administrate de Ungaria, Horthy împreună cu Hitler au bătut palma și au accelerat soluția finală. Războiul era deja terminat, practic sfârșitul se știa, ei au decis că evreii nu trebuie să mai trăiască în Europa. Așa se face că 132.000 de evrei din Ardealul de Nord și Maramureș, într-un timp record, la începutul lunii mai au fost ghetoizați și până la începutul lunii iunie, practic într-o lună, au fost urcați în vagoane de marfă, duși la Auschwitz, exterminați. 10-15% dintre ei au scăpat cu viață. Aceasta este istoria. Acesta este unul din mesajul pe care placa comemorativă de la gara din Bistrița îl propune locuitorilor orașului Bistrița, iar celălalt este un mesaj simbolic din partea Guvernului României de a nu permite forțelor extremiste de dreapta, de a nu permite antisemitismului, rasismului să coboare în stradă, de a nu permite unor mișcări sau organizații de extremă dreapta să facă acțiuni prin care să pună în pericol viața cetățenilor României, indiferent de gen, religie, etnie sau rasă. Iată că astăzi, când în Europa, într-o parte a Europei, extrema dreaptă s-a intensificat, când în Parlamentul European extrema dreaptă va fi pentru prima dată reprezentată mai puternic, în România, Guvernul României face un gest simbolic de o importantă semnificație în ceea ce privește consolidarea
instituțiilor democratice, a faptului că fiecare cetățean este liber să se manifeste așa cum o confirmă și o garantează Constituția României. Fie că atunci când, peste câteva luni, piața Gării va fi deja modernizată, când gara cu adevărat va reintra în circuitul orașului Bistrița, cât mai mulți locuitori din acest oraș să pășească în această piață, să citească această placă și astfel să avem speranța că valorile democrației, respectul pentru ceilalți, vor reprezenta o valoare pentru fiecare dintre noi și vom avea puterea să reacționăm atunci când extremismul va încerca să ne dezbine. Vă mulțumesc! Das ganze Städtel eingeschlungen und die Bäse finden Hutchen, unser Städtel brennt. Und ihr steht und guckt aus euch mit verlegter Hand. Und ihr steht und guckt, als euch sich unser Städtel brennt. Es brennt, Briderlach, es brennt. Die Hilf ist nur in euch allein gewähnt. Ob das Städtel ist euch teuer, nehmt die Kehlen, lescht das Feuer, lescht mit euer Eigenblut, beweist, dass ihr das kennt. Steht nicht, Brüder, oder soll sich mit verlegte Hände. Steht nicht, Brüder, löscht das Feuer, unser Städtel brennt. Es brennt, es brennt, es brennt.
mulți, domnule prefect, domnule președinte al Consiliului Județean, domnule primar, stimați invitați, în continuare invităm în fața dumneavoastră pentru dezvelirea monumentului comemorativ pe domnul președinte al Consiliului Județean Emil Radu Moldovan, pe domnul Fredi Deac, președintele Comunității Evreilor din Bistrița. În continuare îl rugăm pe domnul Iancu Izidor pentru a oficia o rugăciune. În mânăra ca mim și în nebamăroi mim Am țăi mâni vână cu în orca pe ea și chino Bă mă lois Chim doi șim Cu te ioi rim Che zo iarul iam az inime să niș mois A hăi nimeni n-a ies ruail Și n-ar gibi și neșcuti Alindai iar manim imanis mai Vă zic roi mi măsrie să nafșam al chidișa să așam Fratele evrei, veniți astăzi la Bistrița. Pentru mine a fost o obligație morală să fiu astăzi prezent. Ieri, în urmă cu 70 de ani, de aici au plecat 3500 de evrei. Nu în gara din Bistrița, pentru că ei au fost îmbarcați în vagoane aici jos, cum a trecut calea ferată, acolo erau oprite vagoanele și 3500 au plecat în 2 iunie 1944. Ca reprezentant a sașilor care trăiesc în Germania, a căror strămoși Rămoșii noștri au trăit în Bistrița să cer iertare în numele meu personal, dar și în numele sașilor asociației noastre pentru soarta care a lovit atât de crunt populația evreiască din Bistrița. Pentru ceea ce ați pierdut, comunitatea dumneavoastră, proprietatea dumneavoastră, bunurile care le-ați avut, a fost luată și nu le-ați mai recunit niciodată. În final, ați pierdut patria care ați avut-o și cei care au supraviețuit n-au mai avut patria. Și sașii au plecat și au pierdut patria. Dar nu se poate compara soarta noastră cu soarta dumneavoastră. Este ceva deosebit. Și au fost vinovați, cum s-a spus, regimul hitlerist, regimul hortist, administrația hortistă, dar și un primar, bistrițean Norbert Coales, care, în absență, după aceea a fost găsit vinovat și judecat și condamnat la muncă silnică pe viață, în absență. Dar a plecat înainte de a putea fi judecat aici. Concetățeni de-a mei, de-a noștri, au păzit aici lagărul și cine a citit declarațiile din 1946, când au avut loc procesele la Cluj, știe ce s-a întâmplat aici. Lipsă de apă, lipsă de igienă, lipsă de asistență medicală timp de 2 săptămâni. De aceea, încă o dată, vă cer iertare pentru ceea ce au făcut ai noștri. Și marea populație, tot ca s-a zis, că n-a știut nimeni, nu a știut nimeni.
nu știu dacă au știut sau nu au știut, dar le-a convenit să închidă ochii, să nu vadă, să nu audă. De aceea și transportul nu din gara Bistra, ca cetățenii din Bistra să nu vadă ce se întâmplă. Aici au fost când au fost. Și astăzi se întâmplă în lume multe, multe cazuri de pierdere a patriei. Sunt oameni care sunt milioane de oameni fără casă, fără asigurare socială. Și lumea tace și astăzi. Cum au trecut atunci, tac și astăzi. Oare de ce? De ce suntem noi așa? Vă mulțumesc! Tranșe, în data de 3 și în data de 6 iunie, evrei au fost deportați aproximativ 6.000. Între timp, aproximativ 300 de conaționali au decedat în acest ghetto și au fost înmormântați în două gropi comune. Deasupra clădirilor administrative a stațiunii Pomicole se găsește un cimitir unde noi vom face un pelerinaj și vom asista la o slujbă religioasă și de punere de coroane din partea Federației și a comunității. Nu în ultimul rând aș dori să aduc aminte de faptul că la ora actuală, deci rolul acestei comemorări de 70 de ani în ideea Federației a fost de a se face, de a mai putea prinde supraviețuitori în viață. Din păcate, pentru Bistrița, noi nu mai avem niciun supraviețuitor al Holocaustului, avem doar urmașii ai acestora. Cu permisiunea dumneavoastră am să fac amintire la ultimii supraviețuitori care în decurs de un an și jumătate s-au prăpădit. L-aș aminti aici, în primul rând, pe fostul președinte al comunității evreilor din Bistrița, domnul Grun Moise. Aș aminti aici frații Walter din Năsăud, aș aminti-o pe doamna Ibi Pop, fosta secretară a comunității, aș aminti-o pe, cu permisiunea noastră, pe mama mea Mina Deac, care n-a fost o supraviețuitoare a Auschwitz-ului, dar a fost o supraviețuitoare a lagărilor din Transnistria. Și în ultimul rând aș dori să-l amintesc pe domnul Rosenberg Simeon, care a fost ultimul care ne-a părăsit în urmă cu 2 ani de zile. Ca o chestie de mândrie, atât pentru comunitatea bistrițeană, cât și pentru noi bistrițenii, trebuie să fie faptul că Bistrița este singurul oraș din România care la ora actuală are 2 monumente dedicate deportării evreilor. Primul care a fost ridicat în 1947, vărculețul din fața sinagogii, și cel de al doilea. Cu speranța că asemenea evenimente tragice nu se vor întâmpla niciodată, vă mulțumesc pentru participare și să procedem la un pelerinaj până la cimitir. Vă mulțumesc! Sufletelor adormiților, servii lui Dumnezeu, evrei deportați, și pentru ca să li se ierte lor toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie. Doamne, îndură-te spre ei! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde toți cei drepți se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să le cerem Domnului să ne rugăm. Este un cimitir evreiesc aici, care au murit în urmă cu 70 de ani, însetați, înfometați. Viața este sfântă, dăruită de Dumnezeu, Tatăl nostru Ceresc, al tuturora, evrei sau neevrei, creștini.
și nimeni nu are dreptul să-și ia viața, să se sinucidă sau să ia viața altora pe baza criteriilor de origine, șovinismul, extremismul. Este o crimă, este un păcat de moarte, este strigător la cer. În mai, iunie 1944, aici era Ungaria, era administrație maghiară, era Ardealul de Nord. Autoritățile maghiare, nu hortiste, ci autoritatea Salași, guvernul Nilaș, nu? Horthy a fost arestat în martie 44 și a urmat guvernul celălalt, al lui Salaș și Ferenc, care a fost și mai dură. Ne cerem scuze și iertare de la frații noștri evrei și din partea maghiarinii și a guvernului maghiar de atunci. Și nu este o scuză. Din partea fraților sași germani și-a cerut scuze domnul profesor Franci, aceeași treabă fac și în numele maghiarinii, guvernului de atunci a Salaș și Horthyst mai înainte. Nu? Era o mare nedreptate, nu avem cuvinte și este un moment foarte trist și un memento viu pentru noi toți. Aceste monumente, aceste cimitire în Transilvania de Nord au fost 17 ghetouri. Corectați-mă dacă nu spun bine. Și unul dintre cele 17 ghetouri au fost aici, la Bistriță. Au fost și voci, au fost oameni curajoși care și au ridicat vocea și au protestat. Creștini. Episcopul Clemens August Graf von Galen, episcopul de Münster, cardinalul Faulhaber de la München, preotul Ul Antal, episcopul romano-catolic de Alba Iulia Marton Aron, care în 18 mai 1944 în Catedrala Sfântul Mihai din Cluj a protestat de pe Anvon contra deportării evreilor. Și în scris a făcut acest lucru ca să fie expulsat de autoritățile maghiare din Cluj. Și exclus din... N-a mai fost lăsat să intre în Ungaria. Mă rog, el a stat la Alba Iulia, care a fost România. Ardealul de Sud. Dar au fost încercări și voci slabe, n-a avut efect prea mult. De multe ori pomenim și a pomenit domnul primar de nenumărate ori cât de frumoasă este multiculturalitatea, multicoloritatea. Și evreii aparțin de acest oraș frumos, european, multicultural, multietnic, multiconfesional. Și dacă sunt câțiva deja, îi păstrăm în amintirea noastră bună și cu pietate și cu examinarea conștiinței noastre. Ne amintim de ei în acest loc sfânt, în acest cimitir evreiesc, unde sunt înmormântați 300 de evrei. Papa de la Roma, Francesco, actualul papa, a fost în urmă cu o săptămână, 10 zile la Ierusalim și s-au îmbrățișat cei trei, papa de la Roma, rabinul șef de la Ierusalim și imamul șef mohamedan. Nu? Acum, în urmă cu o săptămână. Ce gest frumos și mesaj pentru toată omenirea. Suntem frați, oameni, creați de același Dumnezeu. Și evreii sunt frații noștri mai mari în credință. Avram, Isaac, Iacob, Moise. Și Vechiul Testament
este o carte comună și pentru noi creștinii. Iisus Hristos, Domnul nostru, ca om, a fost evreu, Maica Sfântă evrei, că toți apostolii, evrei! Avem toată cinstea și considerația și admirația față de acest popor martir. Și cerem iertare și scuze în numele strămoșilor noștri. Odihna cea veșnică, dă-le-o lor, Doamne, și lumina cea fără de sfârșit să le strălucească lor, să se odihnească în pace, din mila în numele Dumnezeu, Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Adj buram örök nyugodalmat nekik, és az örök világosság fényeskedjék nekik. Az ő lelkük és minden meghalt hívő lelke, Istennek szent irgalmából nyugodjék békességben, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Vreau să mă alătur cuvintelor pe care le-a rostit jos la dezvelirea monumentului domnul Hans-Georg Franci, reprezentantul sașilor care și-au găsit patria în alte locuri decât acestea. Alături de dumnealui, ca un reprezentant al comunității evanghelice din Bistrița, care se înțelege și este succesoarea parohiei evanghelice din Bistrița de acum 70 de ani, vreau în numele acestei comunități să exprim profundul regret pentru ceea ce s-a petrecut acum 70 de ani. În urmă cu 28 de ani am intrat în memorialul Yad Vashem din Ierusalim și de atunci soarele strălucește altfel pentru mine. Știu că la vizitarea mormintelor, frații noștri mai mari în credință, pentru că așa îmi place să vă numesc, frații noștri mai mari în credință, nu duc flori la morminte, ci aduc o piatră. Tot acum 28 de ani, când am umblat pe meleagurile Israelului și am umblat în Valea Ela, unde împăratul David și-a ales din albia râului pietrele cu care a luptat împotriva lui Goliat. Acolo m-am aplecat și am ridicat o piatră din Valea Ela. De 28 de ani am arătat-o elevilor mei când le povesteam povestea cu David și Goliat. Dar astăzi dimineața am hotărât să mă despart de ea. S-o aduc ca semn de omagiu pentru frații noștri evrei care și-au lăsat viața și și-au găsit un loc nedem de odihnă. Dar ei aici se odihnesc de 70 de ani. Să le fie țărâna ușoară și lumina lui Dumnezeu să le lumineze. În semn de compasiune, de solidaritate a celor care au avut harul unei nașteri mai târzii, pentru că este marea noastră șansă că ne-am născut mai târziu și putem reflecta asupra ceea ce s-a întâmplat acum 70 de ani și putem să tragem învățăminte din asta, să devenim mai buni, să învățăm, dacă privim înapoi, să învățăm din cele trecute și să privim înainte cu privirea limpede, cu privirea optimistă și să ne dăm mâinile în semnul acestei solidarități și acestei confesiuni pe care o fac în numele comunității mele, care în urmă cu 13 ani m-a ales cu unanimitate și sunt convins că
tot cu unanimitate stau în spatele meu și în spatele acestor cuvinte. Dați-mi voie, domnule Deac, ca un reprezentant al fraților noștri evrei, fraților mai mari în credință, să vă îmbrățișez. Pe care l-am pus astăzi între mine și tine, mărturie ne este movila aceasta, mărturie ne este stâlpul de față, de aceea i s-a pus numele Galaad, movila care mărturisește, care însă a fost numită și Mițpa, adică veche, pentru că el a zis, fiindcă ne vom despărți unul de altul, vegheze Domnul între noi. Și a mai spus Laban lui Iacob, iată movila aceasta și stâlpul de față, ne sunt mărturie că de această movilă eu nu voi trece spre tine și nici tu nu vei trece spre mine cu gând rău. Dumnezeul lui Avraam și Dumnezeul lui Nahor, el să-ți judece între noi. Iar Iacob s-a jurat pe frica tatălui său Isaac. Și a înjunghiat Iacob jertfă pe munte și a chemat pe casnicii săi și au mâncat și au băut și au dormit în munte. Iar a doua zi s-a sculat Laban, vis de dimineață, și a sărutat nepoții și fetele și a binecuvântat și pornindu-se Laban înapoi, s-a întors la vatra sa. La rândul nostru și noi ne vom întoarce la vetrele noastre. Aceste mărturii, această piatră comemorativă și cea de la intrarea în stațiune, să fie stâlpul de veghe care va veghea la pacea dintre toți care sunt creați de Dumnezeu și să mărturisească această piatră, aceste movile, să mărturisească iertarea pe care ne-o simțim, le-am declarat astăzi printre noi. Din durerile adunate, din bezna și haosul veacurilor și în sângele pruncilor, părinților și străbunilor, martiri omorâți întru proslăvirea numărului tău, să sorb înțelepciunea clipei de față și viziunea viitorului și intuirea infinitului și perceperea permanenței și înțelegerea micimii și de deșertăciunii noastre și îngăduința față de alții. Mulțumesc. Barăcile să distribuim pâinea pe insuțire de speranță. Numai să putem sta în barăci.
altele erau pline de bolnavi. Dacă erai bolnavă, te locuiau cu pastoare, te scoteau în pat. Singurul lucru pe care îl puteai face era să mori. Toți morții au fost aruncați în căruțe ca niște bagaje fără stăpâni și au fost duși direct la crematoriu. Un gard electric înconjura campusul și mulți au aruncat în el și au murit. Singura mea alinare era că n-au adus în acest lagăr și pe ghis, pe sora mea cea mare. Mai târziu am aflat că, din păcate, și ea era acolo. Keep the laughter in your eyes. Soon your long-awaited prize we'll forget about our sorrow and think about a brighter day, 'cause life is beautiful that way. Ihr Gossen reißen, brechen und zerblossen, starker noch die wilde Flammen, als herum schon brennt. Und ihr steht und guckt das Eusig mit verlegten Händen. Und ihr steht und guckt das Eusig, unser Städtel brennt. Es brennt, es brennt, unser arm Thank you.
la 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 la.
Thank you.